Dacă eu filmez. Bădeți-o în uși toți, vă ascundeți prin prejur. Ce să fie pietre? Chemați-l pietre! Așa strigăm? La mulți ani! Nu-l pune jos, nu-l pune eu, filmez, filmez! Aleluia! Andreea, șești. Pietre, că ai și încheluat sau și... Ai gângheat telefonul, nu? Da! Nu e și... Irnai filmează! Șampanea, unii șampanie, unii Pietre, am o strângele și mănâncă! Da ce? Șampanea, uai! Uai! Hai! La mulți ani trăiască! La mulți ani trăiască! Pietre care să trăiască! La mulți ani trăiască! Pietre să trăiască! La mulți ani trăiască! Și de drăs, все, gata! Da, unii șampanie? Nu-ți spun restul. Tak, domnul Petre! Poate să-l ajutăm. Stai că filmează, mă! O fost trica la mort, dă-mă Chiar în gene și... Ce bătine, că așa era ca la mort, așa striță. Ce mă, că ca pierzi? Spală-ți urechile!